Campania Daruri în cinstea pruncului Iisus a continuat marți 20 decembrie 2022 la Mănăstirea Hadâmbu din județul Iași. Peste 100 de familii cu o situație materială precară au primit alimente necesare pentru masa de Crăciun. Acțiunea filantropică a fost organizată la inițiativa și prin implicarea arhimandritului Nicodim Gheorghiță, starețul Mănăstirii Hadâmbu. Acțiunea a început de câțiva ani, să spun că de vreo 20 de ani, că de când sunt aici de mine la Dumnezeu. Și dacă ați văzut pe chipul oamenilor bucuria aceasta, care sunt foarte sărmani, știți că este o zonă foarte săracă, am zis că și noi vom avea bucurie și un Crăciun binecuvântat de Dumnezeu și multă liniște. Liniște și atât timp cât noi putem aduce acea mică bucurie din puținul care trimite milostivul Dumnezeu, an pe an, de Paști, de Crăciun și numai de sărbători, am încercat să, cât putem să dăm aici ajutoare, cei din zonă, Mironeasa, Ușița, Hadâmbu, și mulțumesc lui Dumnezeu că milostivul Dumnezeu ne-a ajutat și acest an să bucurăm pe acești oameni sărmani, fiindcă sunt foarte multe văduve, foarte mulți părinți care au copii foarte mulți și sunt foarte neajutorați. Amintim că pe toată perioada anului, Mănăstirea Hadâmbu vine în sprijinul persoanelor nevoiașe din țară și de peste Prut prin oferirea de alimente și sprijin financiar. Mai multe parohii au fost și sunt susținute să realizeze lucrări la ansamblurile parohiale. De asemenea, pelerinii care pășesc pragul așezământului monastic primesc hrană și cazare gratuită.